Odată ce ne-am clarificat cu meniul, putem trece la următoarele etape. Ați putea modifica denumirea logo-ului ce este redat aici și denumirea logo-ului o să introduceți anume a companiei dumneavoastră. Executați click dreapta și modificați textul. Puteți introduce textul nou. Am să-l las deocamdată aici sau chiar am putea să luăm gavrilaj. Să luăm gavrilaj. Putem mări dacă dorim să fie vizibil. Așa. Evident, putem și să micșorăm textul. Așa. În continuare, să știți, vă reamintesc că puteți edita absolut orice element care este aici. Avem butonașul care ne permite să programăm o vizită. Acest buton, în mod normal, ne va duce la pagina contact de unde putem suna și programa o vizită. Dacă vă doriți să modificați sau să se deschidă prin intermediul acestui buton o altă subpagină, atunci doar se selectează acest buton și vom accesa anume secțiunea acțiune la click. Deci aici vom alege, vom indica ce acțiune să se îndeplinească de către acest buton, fie să treacă la o subpagină sau să treacă direct la un articol. Și apoi trebuie să-i arătați deja, să indicați la care subpagină să treacă. Evident, la noi este bifat pagina contact. Sigur că dumneavoastră puteți face modificările conform necesităților. Următorul pas ce putem să executăm aici este să indicăm informații despre noi. Arătăm prin ce suntem noi cei mai buni. Iarăși avem un buton în care putem să-i arătăm ca să vedeți ce anume o să vă deschidă. Sigur că ne ducem la acțiune click și putem verifica. De asemenea, ne va deschide pagina contact, sub pagina contact. Ca să putem edita din această pagină principală o anumită secțiune, ne putem duce la lista de straturi. Vedeți că eu am accesat-o de aici și ne putem deplasa în subsolul acestei pagini și anume acolo avem posibilitatea să adăugăm iarăși, să modificăm careva date. Avem posibilitate fie, dacă vă uitați aici în secțiunea subsol, să modificăm logo-ul, să adăugăm pictogramele pentru Facebook și să legăm aceste pictograme, Facebook, YouTube și tot așa mai departe, cu linkul fiecărui cont în parte. Avem posibilitatea să deschidem acest cont fie într-o pagină nouă sau fie direct aici pe pagina pe site. Cum vom efectua acest lucru? Ne putem duce direct în subsol. Iată aici, am selectat subsolul și vedeți aceste butoane care sunt regăsite aici. Avem numărul de telefon, avem iarăși programarea butonului online. Programarea o vizită. Ar fi bine să aveți aceste butoane cât mai bine la vedere, clientul să nu caute și să nu piardă mult timp pentru a căuta activitatea de care are nevoie. Deci, pentru a vă verifica acest cont de Facebook, dacă se va deschide, ați selectat și verificați în panoul pentru setări la element, anume la tipul de acțiuni care îl avem noi, să se acceseze o adresă URL. Totodată, haideți să o dau pe aceasta înapoi, aveți posibilitate, v-am zis, să selectați dacă se deschide într-o foaie, într-o pagină nouă sau nu. Exact același mod este și pentru fiecare din butoanele de aici. De asemenea, din straturi puteți să alegeți iarăși secțiunea la care să vă deplasați. Dacă doriți să modificați ceva la lista de articole, adăugați un articol, adăugați iarăși mesaje. Totodată această platformă WebWave, dacă sunteți pentru prima dată și accesați anumite opțiuni pentru prima dată, va apare un panou cu informații ceea ce puteți să faceți dumneavoastră. Indicați un ajutor. Iarăși este binevenit acest lucru pentru noi care suntem, de exemplu, începători. Dacă ne este clar mesajul, pur și simplu tastăm OK, trecem la următorul mesaj. Ar putea să fie modificarea aspectului grafic cu mare loc. Ieșim din mesajele acestea.
Iarăși vreau să vă arăt aici prima pagină. Deci noi acum suntem, evident, în prima pagină. Dacă se dorește a trece la următoarea pagină și a aduce modificările care sunt necesare, pur și simplu executați click aici și selectați sub pagina în care vreți să efectuați modificări. De exemplu, în pagina contact, vom vedea ce am obținut aici. Deci aceasta este pagina contact. Avem plasată harta. Dacă se dorește a plasa harta, atunci executați click pe aceste trei butoane din partea stângă. Aici aveți posibilitate fie să adăugați cifre animate sau harta Google. În cazul nostru, noi am putea să edităm această hartă Google și să indicăm, să punem pinul cu locația noastră unde ne aflăm. De asemenea, am putea aduce și formularea ta. Aici mai jos aveți un formular, ceva de genul care este aici, în care noi putem transmite un mesaj. Acest formular se poate modifica, putem selecta noi etichete, redenumi noi etichete și câmpurile respective. Formularul de contact, avem modificarea care poate fi efectuată. Aici, dacă vă uitați iarăși în panoul pentru setări, avem de butonul Editează formularul. Avem posibilitate fie să lichidăm câmpul care ne interesează pe noi sau fie să mai adăugăm o altă etichetă nouă și să alegem opțiunea obligatoriu sau nu. Dacă vom executa click pe această opțiune, atunci acest câmp se va cere să fie în mod obligatoriu completat. Să introducem eticheta. Avem nume, adresa de e-mail, conținutul mesajului. Putem introduce părerea. Așa, calător să vedeți câmp de text. Să fie. Adăugăm e-mail și a apărut ceea ce noi am plasat, părerea. Dacă se dorește, pur și simplu se selectează. Îi putem modifica, evident, locul. Așa. De asemenea, avem posibilitatea să expediem mesajul fie prin e-mail. Va trebui să introducem și e-mailul nostru. Putem să introducem și un subiect al mesajului. Deci aici, la pagina de contact, să știți că puteți modifica și imaginea de fundal. E de ajuns doar să o selectați. Iată, chiar dacă suntem în lista de straturi, putem să selectăm secțiunea Image și să modificăm. Aici, iarăși, putem să trecem careva setări. La trecerea cu cursorul peste element se va modifica. Dacă vom alege, va fi modificat. Iarăși, setările imaginii le puteți seta dacă dorim să schimbăm imaginea, să o edităm. Toate aceste modificări deja le veți face de sine stătător. Ne vom continua lucrul trecând la substratul date de contact și anume la vom alege mai întâi harta Google. Vom arăta cum putem să ne punem pinul pe hartă. Harta Google va fi fixată. Dacă noi ne deplasăm un pic mai jos, o să vedeți că este, se regăsește deja aici, dar ar fi bine să fie cu pinul nostru pe hartă, de aceea vom alege punctul pe hartă din panoul pentru setări, iar aici, în bara respectivă, vom include adresa companiei noastre, după care vom efectua butonul Salvează. De asemenea, avem posibilitatea să efectuăm programarea clienților cu ajutorul acestui formular, dacă ne uităm la el. Îl putem și edita pe acest formular în caz că am dorit să mai adăugăm un câmp sau să lichidăm un anumit câmp. Lucrul dat îl faceți selectând formular și din element aici avem posibilitatea să edităm formularul. Dacă dorim să lichidăm un câmp, este de ajuns să finisați cu această săgeată și cu butonul șterge din formular. Dacă se dorește a se plasa, atunci ne ducem la etichetă, introducem eticheta mesaj
Vom plasa bifa dacă dorim ca acest câmp să fie obligatoriu de completat. Aici avem posibilitatea să alegem fie una din aceste opțiuni. Vom lăsa câmp text în care să fie introdus însăși textul și adaugă. Apoi salvează. Iarăși, dacă ne vom duce mai departe la următorul substrat din această subpagină, avem posibilitatea să introducem anumite informații. Aici ar putea fi, în locul de această informație, ar putea fi o informație ajutătoare spre formularul care trebuie să fie completat. De asemenea, avem toate pictogramele conturilor care sunt deschise legate de compania noastră. Ele vor fi vizibile pe fiecare subpagină. Din moment ce am finisat, ne putem întoarce la pagina principală, selectând pagina principală de aici, din meniu. Ne vom întoarce înapoi și putem continua setările. Ne putem duce aici și a alege o adresă web pentru site-ul nostru. Doar că pentru adresa noastră gratuită este de genul respectiv. În cazul că noi dorim să o modificăm, vom efectua click pe modificare. Iar aici vom accesa butonul Înregistrează o adresă nouă. Dar dacă înainte de a crea acest site noi deja avem un domeniu înregistrat, atunci am putea alege această opțiune, conectează un domeniu deja înregistrat. Platforma WebWave ne permite să înregistrăm domeniul, de aceea noi vom alege Înregistrare o adresă nouă. Aici va trebui mai întâi de toate să verificăm dacă domeniul pe care dorim să-l înregistrăm este liber, este disponibil. Haideți să scriem Salon Gavrilaș, am zis să fie fără diacritice, punct. Haideți să încercăm să vedem dacă ni se permite MIDI. Executăm pe verificare datelor și domeniul este disponibil. Doar că pentru aceasta noi trebuie să ne abonăm la planul premium. Ca să verificăm ce tarife impune acest plan, noi ne putem duce aici în Wave la paginile noastre și direct la prețuri. Aici vom vedea toate posibilitățile ce ne le oferă această platformă. Planurile premium care se regăsesc, fie noi putem să alegem un plan starter care este de 12 RON pe lună. Cel mai popular vedeți că este cel de 15, în fine, fiecare își va alege ceea ce este necesar lui. Ne întoarcem înapoi. Dacă dorim să activăm planul premium, atunci vom executa click pe acest buton și alegem care opțiune este mai benefică pentru noi. În cazul dat, noi vom alege cea care costă cel mai puțin. Observați că dispunem și de o reducere de 50% pentru primul site care îl creăm aici. Să zicem că alegem acest butonaș și oportunitățile care le avem în baza acestui plan este că putem publica doar prima pagină a website-ului nostru. Dacă dorim deja să putem publica toate paginile, atunci probabil ar trebui să alegem un alt deja abonament. Ne întoarcem înapoi, închidem această casetă. Acum putem vizualiza acest site încă o dată până al face public. Verificăm. Aici informația despre noi. Evident, o să introduceți informația despre companie, despre angajații companiei, serviciile. Cel mai bine să fie și scurte videouri prezentate. Acestea au o priză mult mai mare la public. Dacă dorim să o publicăm, atunci o putem face publică. Și, după cum observați, website-ul a fost publicat sub adresa respectivă. Dacă totuși dorim să setăm o adresă care să ne reprezinte însă și numele afacerii noastre, v-am zis că trebuie să activăm un plan ce ne va cere totuși o investiție. Încercăm să accesăm această adresă și poftim Salon Gavrilaș. Deci, cu alte cuvinte, cu această platformă este foarte simplu de creat un website. Suntem ghidați, ne oferă și mesaj ajutătoare prin care să putem trece mai departe. Totul este doar să vă decideți pentru ce creați acest site, care este scopul lui, ce doriți să fie fixat pentru fiecare pagină sau subpagină a
website-ul dumneavoastră, este bine să aveți schițați toate elementele care vor fi prezente pe fiecare pagină și pe fiecare subpagină, să zic așa, din meniu, și abia apoi să treceți la proiectarea site-ului propriu-zis.